Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Halil Ibrahim a crescut într-o societate străveche. Un bărbat care a crescut într-un mediu dominat de femei și a rămas în umbra lor. El a fost expus lumii femeilor încă din copilărie și a încercat să-și găsească un loc într-o zonă dominată de vocile, comportamentele și dominația lor. Această situație a lăsat cicatrici adânci asupra personalității lui Halil Ibrahim. Cu toate acestea, aceste cicatrici, în loc să-l facă un individ sensibil față de femei, l-au transformat într-un bărbat care le-a instrumentalizat și și-a pierdut profunzimea emoțională. Pentru că în propria sa poveste, a fost zdrobit de prezența puternică a femeilor și a avut dificultăți în a-și găsi propria identitate. Această copilărie dificilă l-a izolat emoțional pe Halil Ibrahim și l-a transformat într-o persoană care vede femeile ca simple instrumente în viața lui. Când ne uităm la viața lui Halil Ibrahim, anii petrecuți sub dominația femeilor sunt evidenți. Ca mulți bărbați, el nu a trebuit să lupte pentru a exista într-o lume patriarhală. Dimpotrivă, a trebuit să ducă această luptă împotriva femeilor. În timp ce figurile feminine din viața lui i-au modelat viața, un complex de inferioritate profund s-a format în lumea interioară a lui Halil Ibrahim. Pentru că aceste femei l-au umbrit constant pe Halil Ibrahim, nu doar datorită prezenței lor, ci și datorită caracterelor lor dominante. Această situație a stat la baza atitudinilor lui Halil Ibrahim față de femei, a perspectivei sale și a relațiilor sale cu acestea. Ca bărbat care a crescut înconjurat de femei, se simțea constant mic și nesemnificativ în ochii lor. Acest sentiment l-a împiedicat să dezvolte empatie față de femei și l-a făcut să le vadă mai mult ca pe niște obstrucționiste. Femeile nu numai că au existat pentru el, ci au devenit și elemente care i-au modelat dezvoltarea individuală și identitatea masculină. În acest proces, a fost inevitabil ca Halil Ibrahim să vadă femeile ca fiind mai puțin valoroase. Pentru că, deși a crescut printre ei, puterea și prezența lor au amintit constant de propria sa neputință. Prin urmare, ca adult, a dezvoltat tendința de a vedea femeile ca unelte. În relațiile cu ei, în loc să stabilească legături emoționale, a căutat modalități de a le folosi. Acest tipar de comportament formează baza atitudinilor reci și îndepărtate ale lui Halil Ibrahim față de femei. Una dintre cele mai importante figuri feminine din viața lui Halil Ibrahim este sora sa Huda. Huda este o femeie cu un caracter dominant care a reușit să-și stabilească propria putere și autoritate chiar și într-o lume dominată de bărbați. Faptul că Halil Ibrahim a crescut în umbra lui Huda încă din copilărie i-a slăbit identitatea de bărbat și a creat o lipsă profundă de încredere în sine. Huda este o figură care acționează ca un lider în familie, ale cărei decizii nu sunt puse sub semnul întrebării și care îi dirigează pe toți din jurul ei. Această natură dominantă a lui a avut un mare impact nu numai asupra bărbaților, ci și asupra femeilor. Halil Ibrahim a fost neputincios față de personalitatea puternică a lui Huda. Pentru că Huda se comportă ca un dictator în familie. Halil Ibrahim, în schimb, este forțat să-și pună la îndoială propria identitate masculină în fața lui Huda. Această slăbiciune a lui Halil Ibrahim față de Huda este de fapt o reflectare a atitudinii sale generale față de femei. Femeile puternice precum Huda i-au modelat perspectiva asupra femeilor din viața lui. În loc să vadă femeile ca indivizi, el le-a perceput ca figuri puternice și și-a pus la îndoială constant propria putere în fața acelei puteri. Această întrebare a provocat un conflict profund în lumea interioară a lui Halil Ibrahim. Contradicția de a vedea femeile ca fiind puternice și instrumente de folosit a provocat răni adânci în relațiile din viața lui. Conducerea lui Huda s-a manifestat nu numai în familie, ci și în întreaga viață socială a lui Halil Ibrahim.
Huda este un personaj care știe să se poarte ca un bărbat și ale cărui decizii nu sunt puse sub semnul întrebării. Această situație a afectat respectul lui Halil Ibrahim pentru femei. Faptul că Huda a condus ca un om l-a făcut nu doar un lider, ci și o amenințare în ochii lui Halil Ibrahim. Această percepție a amenințării a fost unul dintre principalele motive pentru atitudinea rece și îndepărtată a lui Halil Ibrahim față de femei. Deși Halil Ibrahim are o atitudine rece față de femei, este un bărbat care se predă puterii lui Huda. Huda nu este doar o soră în viața lui, ci și un lider, o figură de autoritate. Acest caracter puternic al lui Huda a afectat încrederea în sine a lui Halil Ibrahim și l-a făcut să-și pună la îndoială propria identitate ca bărbat. Împotriva acestei structuri dominante a lui Huda, Halil Ibrahim a avut dificultăți în a-și găsi propria identitate. Distanța lui față de femei este de fapt o reflectare a fricii lui de puterea lor. Halil Ibrahim, care a crescut în umbra unei femei puternice precum Huda, le-a evaluat pe celelalte femei din viața lui din această perspectivă a puterii. În loc să vadă femeile ca indivizi, el a pus sub semnul întrebării puterea lor și s-a simțit inadecvat în fața acelei puteri. Acest sentiment de inadecvare a modelat și atitudinea generală a lui Halil Ibrahim față de femei. Halil Ibrahim, care s-a predat personalității dominatoare a lui Huda, a dezvăluit durerea de a nu fi un lider în propria viață alături de femei. Le-a instrumentalizat și a încercat să le controleze în loc să stabilească legături emoționale. Cu toate acestea, această încercare de control este de fapt o reflectare a conflictelor din propria ta lume interioară. Halil Ibrahim, care s-a supus puterii lui Huda, a reflectat această stare de supunere față de celelalte femei din viața lui. Atitudinea rece a lui Halil Ibrahim față de femei se bazează pe diminuarea prezenței lor în viața sa. Ca bărbat care a crescut înconjurat de femei, am simțit constant puterea și influența lor. Cu toate acestea, această putere și influență i-au lăsat o rană adâncă. Femeile au devenit nu numai indivizi în viața lor, ci și figuri care le modelează identitatea și percepția asupra masculinității. Această situație a creat o distanță profundă în relațiile lui Halil Ibrahim cu femeile. În loc să stabilească legături emoționale cu femeile, a preferat să le instrumentaleze. Pentru că teama pe care o simțea de puterea femeilor l-a împiedicat să stabilească legături afective. Puterea lui Huda l-a făcut pe Halil Ibrahim să stea departe de celelalte femei din viața lui. Tendința de a vedea femeile ca unelte l-a făcut pe Halil Ibrahim să devină un individ izolat emoțional. În loc să stabilească legături emoționale cu ei, a început să-i vadă doar ca pe niște figuri care îi răspundeau nevoilor. Această situație i-a deteriorat și relațiile cu femeile din viața lui. În loc să accepte puterea femeilor, Halil Ibrahim a încercat să le controleze. Cu toate acestea, această încercare de control este de fapt o reflectare a conflictelor din propria ta lume interioară. Creșterea lui Halil Ibrahim în rândul femeilor stă la baza atitudinii sale față de femei. Ca bărbat care a crescut în umbra femeilor, a simțit constant puterea și influența lor. Cu toate acestea, această putere și influență i-au provocat răni adânci. Atitudinea lui rece față de femei este de fapt o reflectare a fricii pe care o simte de puterea lor. Halil Ibrahim, care a crescut în umbra unei femei puternice precum Huda, le-a evaluat pe celelalte femei din viața lui din această perspectivă a puterii. Această situație a creat o distanță profundă în relațiile lui cu femeile. În loc să vedeți femeile ca indivizi, instrumentalizați-le. Pascali